Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii mai. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum va fi influențat semnul vostru zodiacal pe parcursul acestei luni, mai ales că vom avea niște evenimente astrale importante. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Și dacă doriți să aprofundați această parte a vieții voastre, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să putem aprofunda împreună amprenta voastră astrologică. Totodată, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal sau luna, amplasarea lunii în harta voastră natală, atunci vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente acestor elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă a modului în care această lună vă va influența. Înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților acestei luni, toate cele bune, multă sănătate și să fiți iubiți, dragii mei! Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec! Bine ați revenit la horoscopul lunii mai! Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum veți fi influențați de evenimentele astrale ale lunii mai și de asemenea, nu uitați că acest video este pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom trece în revistă începutul, mijlocul și finalul de lună. Înainte de a începe, vreau să vă spun că această lună pentru zodia Berbec aduce o dinamică intensă, cu accente pe carieră, pe resurse personale, dar și pe relația cu autoritatea și cu reputația voastră, cu imaginea voastră publică, cu ascensiunea voastră socioprofesională. De aceea, tranzitele lente precum cel al lui Pluto din Vărsător, care pe data de 4 mai începe o nouă perioadă de retrogradare, și planeta Saturn, care va intra în semnul vostru zodiacal pe final de lună, mai exact pe 25 mai, da? Aduc o schimbare de perspectivă profundă asupra ideii de responsabilitate, dar și asupra poziției voastre sociale, da? Veți regândi poate aceste aspecte din viața voastră. Așadar, pentru voi începutul de lună aduce focus pe ideea de bani și stabilitate. Cu soarele în Taur, care vă luminează, vă tranzitează casa banilor, casa resurselor materiale, dar și a stabilității emoționale și a abilităților voastre native, se activează sistemul vostru de valori. Practic, cumva în această lună sunteți îndemnați să vă regândiți principiile după care voi vă câștigați banii, principiile după care voi vă ghidați în obținerea resurselor materiale. Este posibil să schimbați poate anumite credințe, anumite valori, să le readaptați la contextul vostru actual. Totodată puteți descoperi abilități noi, poate vă găsiți talente noi, vă descoperiți talente noi sau descoperiți, de exemplu, un hobby nou care dintr-o pasiune se poate transforma într-un venit financiar extra, da, la ceea ce faceți deja. Totodată planeta Mercur, care se află în semnul vostru zodiacal până pe data de 10 mai, vă oferă claritate mentală, curaj în comunicare, dorința de a vă afirma, de a vă face vizibil, de a vă face auziți în cadrul contextelor profesionale. Deci cumva aveți așa lucrurile facilitate din acest punct de vedere, pentru că căpătați o claritate mai mare la nivel mental și la nivel de comunicare, sunteți mai asertivi decât de obicei și chiar mai determinați în a vă afirma ideile pe care le aveți la locul de muncă.
Cu Pluto retrograd în Vărsător, așa cum vă spuneam, începând cu 4 mai, ei bine, pentru voi se activează zona planurilor de viitor, a contextelor sociale din care faceți parte, a modului în care vă raportați la evenimentele la care vă participați sau în care sunteți implicați. Deci este pentru voi un moment favorabil pentru a vă revizui prieteniile, proiectele comune, anumite colaborări pe care le aveți. Așa că ceva din interiorul vostru vă cere să transformați radical ceva din acest segment al vieții voastre. Fie că schimbați cercul de cunoscuți în care vă petreceți timpul liber, fie că alegeți să vă transformați relațiile cu colegii de la locul de muncă sau efectiv să vă revizuiți planurile voastre pe termen mediu și lung, indiferent despre ce este vorba, să țineți minte că acest început de lună, 1-10 mai, pentru voi este extraordinar de bun în a aduce modificări în aceste segmente. Ca și recomandare, v-aș spune să vă revizuiți cu atenție relația cu banii, cu valorile voastre, cu sistemul vostru de valori, dar și cu oamenii din jurul vostru. Până la urmă, poate că ar fi bine să vă întrebați ce merită să păstrați cu adevărat în viața voastră și ce nu mai este, nu știu, poate aliniat cu ceea ce doriți să deveniți, da? în viitorul apropiat. Așa că mai multă atenție. Ei bine, mijlocul lunii aduce luna plină în Scorpion pe data de 12 mai, iar pentru voi se va activa segmentul transformărilor profunde din viața voastră, al relației cu banii prin perspectiva resurselor partajate cu un posibil partener de cuplu, acolo unde este cazul. De asemenea, pot ieși la suprafață anumite teme legate de control din viața voastră, de intimitate, de anumite dependențe pe care poate le aveți. Totodată este un moment potrivit în care să vă revizuiți tot ce are legătură cu subiectele tabu din viața voastră, să vedeți ce anume ați reprimat mai mult decât este cazul, ce anume ați încercat așa să băgați sub preș și cumva toate aceste lucruri au adunat o anumită tensiune sau o anumită frustrare interioară. Așa că este un moment bun, faza de lună plină în zodia Scorpion, să gândiți ce anume vă poate aduce această transformare, adică la ce este nevoie să renunțați în viața voastră personală, intimă, astfel încât să invitați transformarea în viața voastră și să beneficiați poate de mai multă apropiere față de partenerul de cuplu sau de o relație mai bună cu planul financiar. Indiferent despre ce parte este vorba, veți simți nevoia de a revizui acest segment cu luna plină în Scorpion. Pentru voi este așa o perioadă de catarsis cumva, adică puteți simți intens emoțiile, dar fix ele reprezintă cheia pentru vindecarea voastră. Da? Deci chiar dacă la început acestea pot fi destul de inconfortabile sau pot crea destul de multă presiune în viața voastră, țineți cont de faptul că ele vă ajută prin a aduce la suprafață acele chestiuni refulate să observați ce anume aveți de vindecat la voi. Începând cu 10 mai, Mercur va părăsi semnul vostru zodiacal și va trece în zodia Taur, așa că veți beneficia de mai multă stabilitate, mai multă elocvență, mai multă claritate, atât în gândire cât și în comunicare. Vă veți face mai ușor înțeleși, veți căpăta mai multă răbdare, adică cu Mercur în Berbec, da, ați beneficiat de ideea aceasta de a fi în centrul atenției, de a ieși în prim plan, dar cu Mercur în Taur căpătați și acea răbdare de a rumega puțin ideile înainte de a le comunica. Veți simți așa un ritm puțin mai lent, dar mai stabil în viața voastră. Deci veți reuși să comunicați mai pragmatic și chiar să vă focusați mai mult pe decizii financiare pe termen lung, da? cu impact pe termen lung. Totodată Venus și Jupiter, micul și marele benefic din astrologie, cumva favorizează creșterea resurselor și
ancorarea în planul concret, așa că este o perioadă bună în care să speculați oportunitățile de ordin financiar sau în cazul în care aveți niște economii, da, să aveți grijă de ele sau poate chiar să investiți, dacă aveți o anumită sumă de bani disponibilă, să o investiți, dar bineînțeles cu atenție sau poate chiar apelând la un consilier financiar. Deci este o perioadă benefică din acest punct de vedere. Dar atenție, așa cum v-am spus, din punct de vedere emoțional, este important pentru voi să observați ce emoții sau ce frici ies la suprafață în perioada de mijloc a lunii, pentru că ele reprezintă mesagerii unei schimbări necesare în viața voastră. Finalul lunii pentru voi aduce așa o viziune nouă, începuturi mentale, un restart mental de fapt, iar pe marele învățător în semnul vostru zodiacal, adică planeta Saturn. În data de 20 mai, Soarele va intra în zodia Gemeni și practic pentru voi se dinamizează foarte mult sfera comunicării, a învățării, a relației cu frații, surorile, cu vecinii, cu tot ce are legătură cu partea aceasta de comunicare. Totodată mintea devine mai activă, puteți simți așa o chemare înspre a învăța lucruri noi, înspre a călători, înspre a discuta mai mult, a socializa mai mult. Mai mult decât atât, pe 26 mai Mercur intră în zodia Gemeni, așadar avem un fel de dublă forță mentală, dacă pot să spun așa, și veți avea tendința de a gândi rapid, de a avea idei bune, dar mare atenție la această agitație mentală, da? S-ar putea să fie așa un influx foarte mare de gânduri, de idei, de percepții și cumva să vă simțiți copleșiți sau poate chiar epuizați, da, la nivel mental. Deci puțină atenție, mai ales că oricum voi prin natura voastră aveți tendința de a fi mai agitați, mai nervoși. Ei bine, cu Soarele și cu Mercur într-un semn de aer care guvernează zona mentală, clar vorbim de și mai multă nervozitate, și mai multă agitație și mai multă nerăbdare. Deci pentru voi mare focus, chiar vă sfătuiesc să aveți grijă la durerile de cap, pentru că de la atâta agitație mentală posibil chiar să simțiți așa o oarecare apăsare. Pe data de 25 mai, Saturn intră în semnul vostru zodiacal, planeta karmei, planeta care vine cu lecții importante, cu responsabilitate, cu limitări, cu asumare, trece în semnul vostru zodiacal și practic ăsta ar fi cel mai important eveniment al lunii pentru voi. Este practic începutul unui ciclu de maturizare pentru voi, unui nou ciclu de maturizare care va dura undeva la 2 ani jumătate, pentru că Saturn va fi prezent aici în zodia voastră. Așa că veți fi invitați să deveniți mai răbdători, mai disciplinați, mai perseverenți în ceea ce faceți, mai înțelepți și mai structurați, mai organizați. De asemenea, este posibil să simțiți nevoia în perioada ce urmează să vă asumați responsabilități noi, să fiți mai serioși în tot ceea ce întreprindeți, puteți începe chiar proiecte importante, da, care vor da roade pe termen lung. Iar pe data de 27 mai va avea loc luna nouă în zodia Gemeni și acest lucru vă oferă ocazia unui nou început în zona aceasta a comunicării. Poate veți simți nevoia să învățați o limbă străină nouă sau să vă împrieteniți cu oameni noi sau cu oameni aflați la distanță sau cu persoane din alte țări, alte culturi și așa mai departe. Deci o perioadă bună pentru voi să vă apucați de învățat lucruri noi, de orice fel, da? Poate chiar să, nu știu, să lansați un proiect nou sau să vă implicați într-o colaborare nouă, un nou drum educațional, da? Poate vă înscrieți la un curs, poate vă înscrieți la o facultate sau la ceva care să vă ajute să vă dezvoltați inclusiv și personal și profesional. Așa că este un moment bun să reflectați la ce vreți să deveniți în următorii ani. Pentru că Saturn vă va cere cumva ca ceea ce veți alege, da, pe viitor să fie dintr-o zonă conștientă și matură, dragii mei. Da? Deci o lună intensă pentru voi.
Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru voi. Și au ieșit două mesaje. Primul vorbește despre epoca luminii și spune că v-ați pregătit pentru acest lucru vieți întregi. Da? Deci o perioadă în care, așa cum spuneam, aveți ocazia să vă iluminați, să evoluați, inclusiv din punct de vedere spiritual, da? Cu Saturn acolo veți învăța niște lecții foarte importante pentru parcursul vostru evolutiv. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește despre frăția trandafirului, adică despre frumusețe și devotament, despre misticism și despre învățător. Ia uitați aici, profesorul, da? Ideea de a deveni mult mai împământați, mult mai ancorați, mult mai așezați în tot ceea ce faceți, în tot ceea ce simțiți și așa mai departe, dragilor. O lună importantă pentru voi, dragii mei. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna mai să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, pe data viitoare. Pa, pa!